Vino tu să vezi ce este biserica și după aceea dă-ți cu părerea. Deci tu ești un neisprăvit care în viața ta n-ai avut treabă cu biserica, te pretinzi și tu că ai o diplomă de facultate, doar ați văzut acum cum să fac și studenții și doctorii, numai să ai bani și să vrei să termini o facultate. Sunt titluri de facultăți nobiliare din astea care el nici nu există. Relații ultra-internaționale, relații ultra-politice, relații extra-menegeriale, tot felul de denumiri de 2 lei și 2 bani, din care dacă alegi societatea și o scuturi bine, ai 4 facultăți de bază. Îți trebuie medicină, că ai nevoie de sănătate, îți trebuie alimentație publică, că trebuie să mănânci, îți trebuie igienă, că trebuie să nu te umple microbii, și îți trebuie un stat de drept civilizat cu o politică corectă și cu justițiar de calitate ca să poți să faci o disciplină într-o țară în care dezordinea, asta e dezordinea. Dacă vă uitați în mass media, în toate țările lumii își dau oamenii cu bâta în cap, se bat ca chiorii, demonstrează, ies pe stradă, nu e o noutate, deci. Din contra, noi ca ortodoxi am trebuit să dăm dovadă că așa ceva nu e necesar. Da. Prima romă de pe harta lumii, ortodoxi își trag bombe în cap între ei. Oare ce face Dumnezeu în situația asta? Unde e mai antrenantă liturgia? La Moscova, de unde îți vin bombe în cap, sau la Ucraina, de unde le primești? Mereu v-am spus lucrul ăsta. Asta este prima rușine națională și internațională cu ortodox și să omoară între ei. Ne agităm noi că trage jihadul și face nu știu ce discriminări și pune câte o bombă și explodează un autobuz. De aici să omoară ortodox și între ei. Asta e exact după Sfânta Scriptură. Când îți întoarce obrazul, dă-i 4 palme înapoi. Deci noi suntem departe de realitatea de a fi ortodoxi. Noi suntem departe de a mai fi creștini. Deci noi trebuie să ne adunăm firea și să învățăm încă o dată ce au cerut apostolii în Evanghelie. Să urmăm cuvintele Mântuitorului Iisus Hristos. Când au plecat apostolii la propovăduire, Hristos le-a spus așa: nu propovăduiți ce vreți voi. Propovăduiți, mergând învățând toate neamurile câte v-am spus eu vouă. Deci ce ne-a spus nouă Hristos, aceea este. Apostolul Pavel, dacă citiți epistolele, ați văzut ce frumos scrie în epistole. Că la vremea de apoi vor fi învățători după norod. Norod stricat, învățători stricați. Vor denatura învățătura cea sănătoasă, să vor deda la păcate și fără de legi și mizerii de tot felul, își vor pune învățători după urechile lor, iar după ce și-au pus învățători după urechile lor, ei cred că așa vrea Dumnezeu. Și dacă ați văzut, merge până la extremisul care se întâmplă azi în lume, ci că și unii vă vor ucide pe voi crezând că aduc slujbă bună lui Dumnezeu. Da. Te duci în Cetatea Sfântă la Ierusalim și vezi milioane de ruși care se împărtășesc și sunt stare să muște din biserica Sfântului Mormânt de Evlavie, iar acasă își trag cu bombe în cap. Mari credincioși. Profunzime. Adâncime de trăire. Și noi ortodoxi la fel. Suntem atât de ortodoxi încât a mai trebuit făcut în Iași un tribunal. Suntem atât de ortodoxi încât o treime din populația țării sunt jandarmi și polițiști. Asta pentru că noi avem lege. Asta pentru că noi avem biserică. Deci, instituțiile care se ocupă de civilizația omului au slăbit în totalitate. Școala a slăbit. Că n-ai voie să-l înveți pe elev sau să-i ridici tonul că are nevoie de psiholog. Deci el trebuie să treacă analfabet prin școală și atunci când iese să nu știe nimic, că așa cere școala. Armată nu se mai face, că era un loc unde te instruiai și mai te trezeai la realitate și făcând armata te trezeai și tu că deodată ai devenit bărbat, dar nu știai de ce. Avea grijă armata să facă treaba asta.
Și apoi biserica care de acum huie, dacă vreți, toată media și toată mass media și vine și spune: "A, România, o țară care trebuie să se deștepte în ea curentul anticlericalist. Ce să-ți vorbesc, domnule? O să facem cabinete de vrăjitoare ca să spovedească, să fac o aghiazmă sau să fac o slujbă bisericii și biserica o desființăm." Deci, moartea unei nații este moartea lui Dumnezeu din nația respectivă. Dacă azi popoarele atei ale lumii au progresat numai material, dar spiritual nu au nimic bun în ele, urmările le vedeți tot în mass media. Deci, Sodoma și Gomora este pedepsită de Dumnezeu cu foc, deci uriciunea pustirii, spune în moliftele Sfântului Vasile, și astăzi fumegă fumul cel nestins, iar tu vii să faci legi în care iau voie să căsătorească și să le faci și biserică și slujbă. Deci vedeți câtă îngustime la minte, câtă boală de creier, deci câtă paranoia spirituală, deci s-a îmbolnăvit învățătura cea sănătoasă. Deci ăsta e mesajul Sfântului Andrei după 2000 de ani. Mi-e rușine că am predicat în România. Mi-e rușine că am stat în Dacia. Mi-e rușine că din oamenii care creșteau vite și albine și se închinau la Zamolsis și aduceau jertfă cei mai frumoși bărbați și arunca în suliți ca Dumnezeu să-i primească jertfa, astăzi tu găsești ortodoxi care după 2000 de ani nu știu Tatăl nostru, nu știu crezul, nu știu că trebuie să spovedească și trebuie să împărtășească și nu știu că urmările occidentale care se pun prin presiune ascunsă asupra acestei nații ortodoxe sunt de fapt bumeranguri care se întorc împotriva societății. Când nu va mai fi religie în școală, vor fi mai mulți atei, cu cât vor fi mai mulți atei, vor fi mai mulți derbedei, cu cât vor fi mai mulți derbedei, vor fi mai mulți drogați. S-au plâns acum, ca să vedeți cine ne conduc și cum ne conduc, că sunt pline pușcăriile. Dacă tot ați făcut spitale și biserici, mai dublați și pușcăriile, domnule. Dacă sunt instituții atât de favorabile și aduc atâta beneficiu țării, mai faceți un număr oarecare de pușcării. Deci, în loc societatea să se civilizeze și să dea dovada roadelor creștinismului, și care sunt roadele creștinismului? Tot Apostolul Pavel ni le spune, roada Duhului Sfânt, dragostea, pacea, bucuria, dreptatea, toate în Duhul Sfânt. Și oamenii fac taman pe dos. De ce v-am spus lucrurile astea? Pentru că n-avea rost să vă spun eu, că asta niciodată nu o să fac lucrul ăsta, găsiți în vețile Sfinților cine a fost Andrei, fratele lui Petru, al lui Iona Pescaru, deci din Betsaida Galilei. Asta luați de acolo. Nu trebuie să vă spună preotul la altar. Prin asta dovediți că știți creștinism, dacă măcar știți autobiografia pe scurt a fiecărui apostol. Dar, într-adevăr, mesajul care l-a trimis Sfântul Andrei astăzi către țară, acesta este: îmi este rușine să spun că am predicat în România. Îmi este rușine să spun că eu am încreștinat această țară. Roadele ei sunt total mizerabile. Nu este posibil. Avem secte câte vrei, avem atei câți vrei, drogați câți vrei, necredincioși cât vrei, atei cât vrei. Astea sunt roadele lui Sfântul Andrei. Și de ce lucrul ăsta? Pentru că a slăbit și credința, și rușinea, și conștiința, și bunul simț. Și ca să vedeți că nu departe de adevăr, lucrurile sunt întotdeauna greu de îndeplinit, acum ne aruncăm două priviri în Evanghelia de azi. Un tânăr care din obicei, de copil fiind, a păzit poruncile.
Deci se vede că în vremea Mântuitorului, la vremea respectivă, acel tânăr avea contact cu legea, cu Tora. Când îl întreabă poruncile și el le înșiruiește, și nu stau eu să vi le înșir,